Din păcate, mi s-a șters contul de stand-off. Să nu râdeți de mine, că nu mai joc bine, că nu mai m-am jucat de multe, frate. M-am jucat de... Haide, let's go! Cred că mor din prima. Nu vine să cred. Mama și frate. Aveam skin-ul, aveam tot. Până nu știu, m-a apertat unul. Nu știu cum îl chema. Avea un nume secret. Am fost banat, nu vine să cred. Hai în apă, cred că nu sunt. În B. Prost. Sunt. Toată echipa! Bă, ce naibii! Cum a luat ăla lama? Cred că e hacker sau ce? Ce facem asta? Ok. Și au apărut și arme noi de când mai m-am jucat eu. Frate, revenire. Nu știu. Bomb has been planted. Bomb has been defused. Count
Cum așa? Au teleportare sau ce? Aca. Bă, da, ce naibii se întâmplă? Vine ca așa. Terrorists win. Pe 90. Bă, mă disperă. Trebuia să bage ceva mai bun în stand-off. Frate, pe bune. 4 versus 3. Ce logică. Ce adei. Bă, nu merge bomba. Nu merge. Bă, eu nu mai mă joc. Da, m-am oprit eu să mai joc jocul ăsta. Deci ăsta va fi ultimul meci din stand-off, că am apăsat să trag. Că dacă zbugur noi, cine vede episodul ăsta să... Deci mă zic că dau și o recenzie proastă la joc. Am apăsat să trag. Și îmi trage când vrea el. Spuneți-mi voi dacă jocul ăsta e corect. Bă, eu mă jur că ăsta e ultimul meu episod din stand-off. N-am văzut joc mai prost în viața mea. Ce mă joc eu? Ce mă joc eu? Plin de hacker împuțiți. Hai că de data asta ce să joc mai. Pe 90 încă o dată, bum bum bum. Trebuie să joc. Asta cu bomba. Nu mai îmi sare. Are sniper. Raportezi pe ăsta. Că frate, hai să fim serioși, trebuie să ai în cap. Mi-a părut că e mort. Imagin că ăsta e ultimul episod din stand-off. Tot felul de treabă. Alt joc loc de stand-off. Deci ăsta e ultimul episod, mă jur. Deci, eu nu pot să pun ținta. Ultimul episod, băieți. Au făcut update-uri, au făcut degeaba. Dar ce-s bune update-urile când încă găsești? Boguri.
cașeri prin poziții. Cașeri prin poziții, vin toți pe mine, mă, veni toată echipa. Bă, cum e posibil, frate, așa ceva? Vine toată echipa. Acolo a avut să ieși mare noroc, frate, și eu mă băiat. Frate, bă, ce nor... Cum se bate o mototă asta? Unul în B. Unul în B. Stăm în doi. Perfect. Bă, deci mă jur că joc bine. Bomb has been planted. Nu! E, câmpuțit. Explicați-mi și mie cum o omor ăla. Nu-l văzui. Nu mi-arătă că e acolo. He, câmpuțit. Terrorists win. Uite și omoară, mă, frate. Nu-i posibil așa ceva. Ce-a fost stand-off odată și ce acum? Știu că o să-mi spuneți în comentarii, frate, că-s proști, că eu nu joc bine și că... Păi sunt, frate, dar jucați-vă și voi să vedeți cum mă bateți. Mă faceți... Ei! Hai pe domn, bă! Trage! Bomb has been planted. Deci caracterul meu trage când vrea ea, când vrea el. Așa că ăsta... Bă, să... Frate, deci problema asta e de când s-a făcut stand-off-ul. 5 versus 4. Mersi, joc frumos. Nu o să niciodată de ce jocuri a făcut ăștia de la stand-off. De la Axel Bullet. Acum nici nu mi se mai mișcă. Nici nu mi se mai mișcă. Cum fac eu, mă, kill-uri? Nici nu mai pot să trag. Hai, ceau.